12 mai 2016, a treia zi de cules intens la Salcâm. E chiar frenetic astăzi. Suntem la Stupina 1. Nu am extras rapița pentru că vremea nu mi-a permis. Culesul este excepțional. Un F0 de Prosilă, cel cu 6, seminată. Și cum spuneam, n-am avut timp de rapiță. Am făcut roiuri. Caturile sunt pline și de sâmbătă puternic la extracție să dăm spațiu. Asta este.